Я її віддать, що? Рад копіларі, я мінтіз de копіларі. Когіацу, hai. Așa rupem noi papușii la școală. Vreau și eu să și iar. Hai. Manunchi sta jos, să rângi jos și vezi spre mine. Na, telefon. Înțeles, nu închizi jos? La nas kick? Păi dacă închizi jos, îți vezi și până Io, vediamo a doua che c'è. A doua, che c'è le pasa chicat. Magin țipi lâză. Da. Hai, fă-ne un... S-a făcut să ia, dă și Fă-ne un hod. Hai, du-te încă o dată. Nu, hai du-te. Cavă, la Matia. Treci la vale. Bă, telefonul nu dă jos. Treci la vale să filmezi. Stai, treci la vale. Când vin la vale, așa filmezi. Aici e serioasă gheață. Hai, nu-ți pune în kilostrii. Hai. Hai, fă-ți vânt. Fă-ți vânt, nu așa și el. Matia. Asta e mare, nu așa. Ia filmează pe mine, eu ți-ar repede. Hai, puțin. Ia arată o viteză, forsar. Подумай, як ти землю на кой? Хай, що? Я пасу, я пей, стоп. Не, батарейка не муска. Все, gata. Ну, пей,